După ce am montat prelungirea de la capota față, a venit momentul să montez și un eleron pe luneta spate. Este tot din fibră de sticlă și este achiziționată tot de la Denis. Spre deosebire de alte asemenea eleroane care le găsiți pe piață, acesta este curbat. Se poate vedea foarte bine că are această formă semirotundă. De ce spun spre deosebire de alte eleroane? Ce găsiți pe piață sunt drepte, la propriu, drepte. În momentul în care vreți să o puneți pe lunetă, trebuie să o curbați voi, să o presați ca să o lipiți, să stea bine acolo. Faptul că o curbezi și te chinui să o pui acolo n-ar fi neapărat o problemă, dar tot timpul este o presiune în laterale, încercând să se dezlipească. Deci, nu este ok, sincer să fiu. Așa că această formă este ideală. Însemnând că montajul o să fie mult mai ușor. Evident, nu are cum să facă perfect 100%, să o pui și să fie exact aceeași formă cu luneta. Se vede că este puțin ridicată, dar oricum montajul ar trebui să fie mult, mult mai ușor. Înainte de toate, trebuie vopsită, așa că o să meargă la vopsit, iar eu între timp am să pregătesc luneta pentru lipire. Fixarea eleronului pe lunetă se face cu silicon, silicon sanitar și care rezistă la exterior. Dar gândul că o să pun o grămadă de silicon pe acea lunetă mă îngrozește. În cazul în care vreodată trebuie să dau jos acest eleron, imaginează-ți că trebuie să curăț tot acel silicon de pe acea sticlă și este groaznic. Mă disperă doar gândul că trebuie să fac treaba asta. Așa că am cumpărat folie transparentă. Este de la Oracal 651 și se poate pune și cu apă, ceea ce îmi ușurează foarte mult munca. O să degresez foarte bine luneta, după care o să aplic folie. Evident, nu o să aplic pe toată luneta. Eleronul are undeva la 15 cm lățime. Eu am să aplic o bucată mai mare de folie. După ce s-a lipit eleronul pe lunetă, atunci o să vin cu cutterul frumos și am să tai folia exact pe marginea eleronului și nu o să se vadă această folie. Am trei cocoși, se aude, nu? În cazul în care nu aveți folie pe lunetă sau aveți mai transparentă, exact cum o am eu, vă recomand să puneți tot folie, dar să fie negru. Să nu treacă deloc lumina prin ea. În felul acesta, din interior nu veți vedea eleronul și, mai important de atât, nu veți vedea acel silicon cu care s-a lipit eleronul pe lunetă. Am să aplic apă. Și mai trebuie să pun folia. Ce bine era dacă mai putea ajuta cineva, mi-ar fi fost mult mai ușor, dar am să încerc să o rezolv singur. Nu trebuie să vă iasă perfect, dar nici să lăsați multe bule. Oricum va fi va fi luneta peste,
folia nu o să se vadă. Efectiv, folia o punem doar ca să nu ajungă siliconul direct pe lunetă. Și primul lucru pe care trebuie să-l fac este să tai folia în exces, cea care ajunge pe tablă. Dar am să o tai exact la nivelul lunetei. Asta doar din cauza că este mult mai ușor de tăiat în felul acesta. Ok, momentul de față mai aștept doar să vină luneta, să vină eleronul și îl vom fixa pe mașină. A venit de la vopsit, urmează doar să o mai punem pe mașină. În partea de sus, acest eleron se agață efectiv de lunetă și nu pică jos. Deci în momentul în care o puneți, ea stă aici, chiar dacă o lovești, nu vine în jos. În schimb, dacă o cobor un pic mai jos, se vede cu ea la vale. Are aici această buză care se prinde exact în partea de sus a lunetei. Am să fac și o simulare a acestui eleron, să vedem cum arată. După ce este pus pe poziție și miști de el, nu mișcă. Îmbinarea, dau un pic să-l arăjez un pic, îmbinarea eleronului pe toată lungimea cu plafonul este exact la linie. Am să merg și în partea cealaltă. În momentul în care am poziționat, este ok și la linie. Pe tubul de la silicon m-a interesat exact partea aceasta, se poate folosi la interior și exterior. Trebuie doar să citiți pe ele, sunt silicone care se folosesc doar în interior. Având în vedere că mașina stă afară în frig, zăpadă, adică la exterior nu o să se comporte prea bine. Ok, mi-am pregătit tot ce trebuie. Am pus inclusiv o bucată de coardă, nu știu să zic, o funie cu care o să presez. Asta din cauza că lateralele o să stea puțin mai ridicate. Am să degresez. Silicon am să pun probabil mai mult pe cele două capete, pentru că acolo are tendința de a se ridica. La mijloc îmi stă presat pe lunete și n-am o problemă. Ok, nu știu exact cât silicon să pun, pentru că e ciudat. Nu știu să zic să-mi iau ca și un punct de reper. Evident, când pun siliconul, trebuie să fie o idee mai înalt ca și acest eleron. Acum vine partea mai interesantă. Aș vrea că atunci când o pun pe lunetă, să nu mă mișc prea mult cu ea sus-jos. Aș vrea să o pun cât mai bine din prima. Evident, o să fac și un pic de mișcare cu ea, ca să fiu sigur că se întinde destul de bine acest silicon. A fost mult mai ușor decât mă așteptam. Mă așteptam să fugă toate direcțiile, dar stă foarte bine. Am să pun banda peste. Și ca să fiu sigur că îmi strânge aici mai bine pe laterale, am să pun
și un înălțător ceva. Nu știu dacă contează prea mult ce pui, aș vrea doar să nu-mi zgârie vopseaua, așa că am pus o bucată de cauciuc care este moale. Iar în partea asta alaltă am să pun o spumă care tare mie că e un pic prea înaltă. Dar o să văd când o să strâng ce se întâmplă. Aș putea închide și ușa, dar n-am să o închid. Este suficient de tensionată, presat este, după cum vă spuneam, presarea trebuie să facă doar pe laterale, pe mijloc, este foarte, foarte ok. Am să vă arăt cum se vede și din interior, asta ca să învățați voi din greșelile mele. Am folie transparență 34%, probabil dacă era 5% transparență, nu s-ar fi văzut siliconul pe care tocmai l-am pus. Sau măcar dacă îl foloseam pe cel negru, nu pe cel alb, nu s-ar fi văzut atât de tare. Oricum, sunt convins că cea mai bună soluție era să folosesc o folie neagră sau o folie în culoarea mașinii, egal, doar să nu fi fost transparentă. Nu știu din ce cauză am avut impresia că dacă pui transparent e cel mai ok. Unii dintre voi știți că sunt greu de mulțumit, așa că Oracle 651 negru, negru mat, nu că ar conta acest lucru. Și l-am lipit deja pe lunetă, urmează doar să relipesc eleronul aici și sunt convins că o să fie exact cum îmi doresc. Înainte să dau jos aceste chingi ca să vedeți produsul final, trebuie să aveți grijă, mare grijă, cum lipiți acest eleron pe lunetă. În principiu, cam niciun fel de silicon nu prinde direct pe sticlă. Adică prinde, dar nu este lipirea perfectă. Normal ar fi să lipiți folosind silicon pentru parbriz. Iar acel silicon nu e că dacă este pentru parbrize, îl aplici și gata, prinde. Chiar și acolo se dă prima oară cu un primer, după care vine siliconul care aderă foarte bine de parbriz. De fapt aderă de primer și primerul aderă de sticlă. Este un intermediar. Deci grijă mare cum, nu cum, ce fel de silicon folosiți. Din ce cauză vă spun chestia asta? Puteți folosi orice silicon din punctul meu de vedere, dar atunci când vă duceți la spălătorie și dă cu jetul de apă, acel jet intră sub silicon și încet, încet vi-l dezlipește. La un moment dat o să vă treziți că nu aveți luneta. Credeți-mă, nu cred că o să simțiți când o pierdeți, pentru că aerul vi-o umflă și o să rămână undeva în spate. Dacă nu o vedeți în oglindă, s-a dus. Mi s-a spus că în 24 de ore aș putea să dau jos aceste chingi, dar cum este vineri seara, am să-l dau totuși duminică jos, ca să fiu eu sigur și împăcat că acel silicon se usucă cum trebuie. Au trecut vreo 36 de ore și am să dau tot jos. Am mișcat un pic de ea înainte să dau tot jos și efectiv stă fix. Bănuiesc că ar trebui să fie totul ok și să nu fie absolut nicio problemă. Nu doar că bate vântul și îmi strică sunetul de pe filmare, adineauri tocmai mi-a dat eroare când filmam, mai exact scrierea pe card. Practic am pierdut tot ce am filmat mai devreme. După cum se vede, este produsul final deja. N-am arătat cum am dat jos excesul de folie, cum am dat jos banda cu care presam pe acest eleron. După ce am dat jos corzile care țineau eleronul, am folosit o lamă de cutter cu care am tăiat folia la nivelul eleronului,
nu am apăsat tare, trebuie să, fiind o lamă de cater nouă, trebuie doar puțin de tot să apeși, după care am prins și am dat jos toată această bucată de folie. Nu se vede absolut nimic din afară, mă refer din această folie, de fapt se vede puțin pe la colțuri aici, iar aici se vede mai tare, iar pe toată lungimea nu se vede deloc, nu prea pot să vă filmez treaba asta. În schimb, în partea dintre plafon și eleron a ieșit puțin silicon afară. Sincer să fiu, nu știu ce să fac, momentan am să mai las așa, dar poate pe viitor am să tai bucățelele astea de silicon care se văd aici, în partea de către mijloc se vede un pic mai tare. Sincer să fiu, nu este foarte deranjant, dar exact cum spuneam, am să mă gândesc pe viitor posibil să tai acest silicon. Având aproape 20 de centimetri lățime, dacă privești din habitaclu, ai putea spune că îți ocupă foarte mult din lunetă și din acea vizibilitate, dar dacă stai bine să te uiți, partea obturată din lunetă nu este mai mult decât distanța între două linii de givrare.